Cel mai așteptat, așa cum se întâmplă de obicei în fiecare an la orice smartphone, va fi nivelul superior de caracteristici și specificații tehnice care sunt de obicei flagship-urile producătorilor. Și deoarece există așteptări mari pentru acestea, în acest episod îți prezint un top ale celor mai bune 7 telefoane care vor apărea în 2023. Rămâi până la final pentru a afla care sunt acestea. Samsung Galaxy S23 este unul dintre cele mai așteptate telefoane din 2023 deoarece este dispozitivul de top al lui Samsung pentru noua generație de Android high-end. Acesta va fi rivalul direct al actualului iPhone 14 și cu siguranță unul dintre cele mai bine vândute telefoane mobile de pe piață. Data lansării sale va avea loc la sfârșitul lunii ianuarie sau începutul lunii februarie. Este de așteptat ca până atunci să ajungă cu un design compact care să conțină un ecran cu diagonala de 6,1 inch cu o rezoluție Full HD+ de 2400 pe 1080 pixel și o rată de reîmprospătare ridicată de 120 Hz, ceea ce ne propune Samsung obișnuit cu această serie. Procesorul său va fi topul Samsung Exynos 2300 dacă acesta va fi numele lui. Acesta va fi chipsetul ales pentru Europa. Pentru Statele Unite, China și America Latină va veni cu Snapdragon 8 generația a doua, cel mai puternic Qualcomm. Cu toate acestea, există zvonuri care sugerează că în această generație Samsung ar abandona ideea de a folosi Exynosul menționat mai sus în acest dispozitiv din cauza problemelor de performanță slabă pe procesoarele Exynos în trecut. Printre alte caracteristici, Samsung Galaxy S23 va avea o memorie RAM care va începe de la 8 GB și un spațiu de stocare care va începe de la 128 GB. Sistemul său de camere va avea probabil un senzor principal de 50 de megapixeli, un unghi larg și un teleobiectiv. La rândul său, bateria pe care ar avea acest telefon ar avea o încărcare rapidă mai mare decât cei 25W pe care îi avem deja în Galaxy S22 și în rest va avea un cititor de amprente pe ecran, rezistență la apă IP68, difuzoare stereo, cel mai recent Android cu One UI 5.0 și conectivitate 5G. În ceea ce privește Samsung Galaxy Plus, acesta ar avea un ecran mai mare și o baterie de capacitate mai mare, dar ar păstra celelalte caracteristici menționate de la baza Galaxy S23. La rândul său, Samsung Galaxy S23 Ultra va sosi cu mai multe specificații premium, printre care ar fi inclus un senzor de 200 de megapixel pentru cameră. OnePlus 11 Pro va fi unul dintre primele telefoane lansate în 2023, așa că sunt puține de știut despre acesta deocamdată. Acest lucru va deveni oficial la începutul sau la jumătatea lunii ianuarie, așa că în puțin peste o lună vom ști totul despre beneficiile sale. Cu toate acestea, știm deja că va fi un dispozitiv mare din moment ce ar păstra ecranul uriaș de 6,7 inch al lui OnePlus 10 Pro cu o rată de reîmprospătare ridicată care ar putea sări de la 120 Hz la 144, deși acest lucru ar fi puțin probabil dacă va veni din nou cu o rezoluție de Quad HD Plus de 3216 pe 1440, ceea ce cu siguranță o va face. Cert este că va veni cu procesorul Qualcomm Snapdragon 8 generația a doua și cu RAM care ar fi de până la 12 sau chiar 16 GB. La rândul său, memoria internă a acestui dispozitiv ar ajunge până la 512 GB, capacitate de stocare și în ceea ce privește bateria ar avea o încărcare rapidă de peste 80W, precum și încărcare wireless și încărcare invers wireless. Pentru fotografii, OnePlus 11 Pro ar avea un sistem de cameră proiectat de Hasselblad, producătorul cu care OnePlus colaborează pentru a-și îmbunătăți secțiunea fotografică. iPhone-urile sunt cele mai vândute telefoane în fiecare an, iar iPhone 15 nu ar fi o excepție în 2023. Acest dispozitiv nu ar ajunge până în septembrie, așa că mai este mult de parcurs pentru a-l cunoaște. Totuși, conform unor zvonuri care au ieșit recent la iveală, acesta va avea un design similar cu cel al actualului iPhone 14, cel puțin în ceea ce privește camerele din spate, cu diferența că ar putea găzdui un mini-ecran pe spate care ar afișa anumite date de interes și ar putea fi sensibil la atingere. Totuși, această noutate ar urma să fie atribuită doar celor mai avansate modele de iPhone 15, iPhone 15 Pro și Pro Max. iPhone-ul obișnuit 15 și 15 Plus ar continua cu același design continuu al bazei iPhone 13 și 14. Ar ajunge și cu Apple A16 Bionic al lui iPhone 14 Pro și Pro Max, în timp ce iPhone 15 Pro și Pro Max ar avea noul A17 Bionic. La fel, ar putea păstra cele două camere de 12 megapixeli, în timp ce frații săi mai mari s-ar lăuda cu 3 camere, una dintre ele adică cea principală cu o rezoluție de 48 de megapixeli. Huawei Mate Pro 60 va fi următorul flagship al Huawei și ar urma să sosească în septembrie 2023, mai exact în aceeași lună în care va fi prezentat iPhone 15. Acest dispozitiv va fi unul dintre telefoanele cu cele mai bune camere, așa că sunt multe așteptări în acest sens. Ecranul său va fi și OLED de peste 6,7 inch și cu o rată de reîmprospătare de 120 Hz. La rândul său, dacă Huawei repetă ceea ce a făcut cu Mate 50 Pro, acest dispozitiv va veni cu cel mai bun Qualcomm de până acum și anume Snapdragon 8 generația a doua.
Samsung Galaxy Z Fold 5 nu ar fi doar unul dintre cele mai bune telefoane din 2023, ci și unul dintre cele mai interesante pliabile ale momentului. Acest dispozitiv, care cu siguranță va depăși prețul de 1500 de euro, va veni și cu un design pliabil în stil carte, cu un ecran principal de aproape 8 inch și unul extrem de puțin peste 6 inch, la fel ca Z Fold 4. La rândul său va avea procesorul Qualcomm Snapdragon 8 generația a doua pentru performanțe superioare, RAM de până la 12 GB și un spațiu de stocare până la 1 TB. În rest, este de așteptat să sosească cu caracteristici și specificații premium destul de avansate, dintre care multe ar fi preluate de pe Galaxy S23. Google câștigă din ce în ce mai multă putere cu Pixel, lucru care se datorează în mare parte lui Pixel 6 și 7, care au fost una dintre cele mai bune generații din această serie. Prin urmare, se așteaptă multe de la Pixel 8 și 8 Pro, mai mult decât orice în termeni fotografici, fiind locul în care pixelii s-au evidențiat cel mai mult în trecut. Printre principalele caracteristici, ne putem aștepta la ecrane de tip OLED pe ambele telefoane, cu o rată de reîmprospătare de 120 Hz, precum și o cameră dublă în primul și una triplă cu teleobiectiv în al doilea. Procesorul său, pe de altă parte, va fi un Tensor G3. În cele din urmă avem Xiaomi 14 și 14 Pro, cele două telefoane mobile despre care știm cel mai puțin din această listă. Și este adevărat că Xiaomi 13 rămâne încă de cunoscut, mai exact cel care va ajunge la sfârșitul lunii decembrie a anului 2022, atunci vom putea ști mai exact ce ne așteaptă cu aceste dispozitive. Totuși, ceea ce putem fi siguri este că vor fi două dintre cele mai interesante telefoane din 2023, precum și specificații destul de competitive, care ar include ecrane AMOLED de 120 de Hz și Snapdragon 8 generația a doua. Dacă ți-a fost util acest episod, nu uita să te abonezi la acest canal împreună cu clopoțelul pentru notificări, iar un like din partea ta ar ajuta foarte mult. Mulțumesc și ne vedem la următorul episod.